fiecare zi de la Dumnezeu, noi fetele vorbim despre biruințele Măriei sale, parcă am spune niște basme vechi. De multe ori mă gândesc că de ce nu fuse eu un băiat? Nu m-aș fi deslipit de Măria sa, pe un cal ca un zmeu, cu un paloș ca o limbă de foc, și mi-ar fi zis: Ioane, vezi sub bulucul cel, să nu mai fie. Și unde m-aș fi săltat în scări și m-aș fi făcut nevăzut și m-aș fi întors nădușală și sânge și aș fi zis: nu mai sunt Măria ta. Ba uneori visesc că-mi zice: Oana, ce suflet în tine? Se vede că tata, cine o fi fost, a fost ostaș. Da, și ce ostaș! L-ai cunoscut? L-ai cunoscut? L-ai cunoscut? Mă, băiete, că porți părul bălan ca ploieșii. Ce spui? Ce gânduri? Nu vedeți ce de fâșie? Faoană, ție ți-e lene. Ba! Faoană, ție ți-e foame. Ba! Faoană, pe tine te ține degeaba la curte. Da? Faonișor, ce ți-a dat ție betele astea de argint? Slăvitul! Da-ți pace, fetii. Ce Ioană cu gândurile tale? Ce să fie? Prea multe fâșii. Prea multe. Prea multe. Prea multe. Prea multe. Prea multe. Prea multe. Seara să le faci. Și mai lungi, Oana. Mai lungi. Miroase a război. Tovarășul lui căzură din turnul cetății albe. Și-a zis Oana lui German: scapă tu! Și-a răspuns German Oana: ba tu! Și s-au grijit amândoi și și-au iertat păcatele unul altuia. Și-a zis Oana lui German: ție Dumnezeu pe Ștefan! Și-a zis German Oana: amin. Și-au pierit ei cu toți ai lor. Sunt 27 de ani încheiați
de când pieri floarea Moldovei la războieni. Trosnea cetatea ridicată în pripă de slăvitul nostru voievod. Flăcările se înălțau până la cer și el striga: nu vă lăsați! Și pârcălabul Dajmon! Pietul tata i-a zis: nu ne-om lăsa, dar du-te! Și comisul Hur și postelnicul Hrâncu îl târâr afară din luptă, rupându-i veșmintele de pe el, și au zis: du-te, că Moldova nu piere de-om pieri noi! Și s-au stins și Hrâncu și Huru și Dajbog cu toți boierii mari și mici, bătrâni și tineri până la unul. Că Mohamed, văzându-i, a șoptit lăcrămând: țara aceasta nu va fi a mea. Și sfântul s-a dus și-a adunat pleșii și-a adulnecat pe Mohamed, lovindu-l până l-a trecut Dunărea. Și-a pus piatră săpată unde a stat bătălia, mărturisind lumii: aici eu am fost frânt. Să cunoască și să știe toată suflarea din țară, dar Moldova a biruit pretutindeni. Moldova a biruit pretutindeni. În 46 de ani, 33 de bătălii, 2 fără izbândă și 31 de biruini. În 46 de ani, 33 de bătălii și 31 de biruini. În 46 de ani, 33 de bătălii și 31 de biruini. Mario, așa bătrân cum sunt, am învins. Castelul a sunat de vorbele lui. Era după Cosmin. După Cosmin. Ce zile mari. Ferice de cei care le-au apucat. El să trăiască și Moldovei e bine. Ești mândru, ai sabie și ce ai să faci cu ea? Să... Ia, ca și acum! Ha, mă, tu te-ar fost, ca mă! Mamă, Dochio, e vremea la toacă. Adu bostanul fiert și faguri de miere și ulciorul cu apă rece. Să ducă mama, bunica mai. Băi, Ertugulea, prinde-le! Ajut, mami, Dochi. La fel, ține-ți firea. Nu-ți pune mintea cu bostanul. Apoi dă, maică, maică. Sunt moldovean. Zugulea lui Mochilă. Mine șterge-te la nas. Ai și sabie. Să nu râzi de mine. Măria asta doamna m-a pus să-mi vă slujbă domnească până la sabie. Nu te urtici ai tăiat? Râdeți, măi, râdeți! Ce
scris, Vanoș? Da. Domnia ta ai făgăduit să mă ajuți. În acestea ajungă șoroi. Saracan de mine, ori port sabie, ori nu mai port. Aici la curte să nu mă lăsați cu fetele, că-mi iau câmpii. Și cine râde de tine, Oana? Ei, Oana. Păi copii de vor fi având. Și copii de vor fi având. Între copii, de-a dreptul vitej îi fac. Între copii... De dreptul. A zis Maria. Pe copii. De dreptul vitej îi fac. Vitej îi fac. A zis Maria sa Ștefan. A zis Maria sa Ștefan. Scrie numai ce zice el, nu ce zic eu. Pune domnia ta vorbă bună la Maria sa Bogdan. Păi ești prieten. Și în genunchi am dat la tătuca să mă ia cu el la război. Pune domnia ta vorbă bună la... Sururea Sara să se primenească. Să se primenească. Pentru puterile ei de viață. De viață. Pentru puterile ei... Unde îți va? Maria sa îți încredințează cele mai tainice gânduri prin spusele mele și tu... Se prea mușorui! Eu... Să-ți prind o stâncuță, Oană! Ce? O stâncuță! Da. Eu sunt de vină, pan Locofete. Tu ești de vină și tu ai meritat vreo două. Na! Cerneala se întinse la un mislete și pătași firea de vicel. Mamă Doghie, mamă Doghie, mamă Doghie! Nu mai pot răbda rușinea de a fi lovit pe nedrept. Slavă Domnului că o pornim curând. Încor la sabie! Iar prețuia în mâna noastră tânără, atât cât prețuiește în mâna bătrână a domnului nostru Ștefan. Mai am călduri? Nu, Maria. Aer, Maria. Aer. Maria ta. Toamna a sosit. Soarele a pânătrit și în urma lui o baltă de sânge. Vremea să se strice. Ploi subțiri care pătru. Frig, viscol. Rămâi. Te rogi întâiași dată. Întâiași dată? Oh, Moldovo, căci nu ți-e milă. Milă? De mine. De tine și de Moldova. De una fără alta, nu. Nu-mi stă în putință. Domnul care desparte ce e al lui, de ce e al țărmă? Nu vezi, Maria ta. Că sunt bătrân. Nu. Că sunt bolnav. Nu, adică... Adică da. Abia te văzui mai bine. Mario, Mario, ce bolnav. Uită-te la mine. Așa. Așa privești un om bolnav.
Și nu merg bine? Picior bolnav? Trebuie să te odihnești. Ascultă tăcerea care ți-a lăsat jos în curse. Ce e tăcerea asta, fetelor? Parcă sunteți pui de găină când trece uliul. Parcă sunteți un stol de vrăbi încremenit în stuhăraia din iazul când aude chiotul. Ia camera la aici, na! Parcă sunteți flori de luncă, că n-adie vântul. Smerite? Mie nu-mi plac oamenii smeriți. Dar tu, Păpătie, ce speri? Știi tu pentru cine înălbești? Da. Pentru cine? Pentru preaslăvitul nostru stăpân. Loc, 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 trupuri muscați și paguri cu miroase. Ce ai spus? Mere și pere. Nu, veniți să vă blagoslovesc. Hai, împrejurul meu. Așa, așa. Ca ierburile crude de pe bătrână turn al Suceri. Sărută mai bine, nu te sfii. Mai bine, fata, pârcă la lui Dajbog. Așa? Da, da. Așa, așa. Ilinco, erai mică când perigherna. Și tu, domnico? Ai să-l vezi îndată pe tatu arbore. Dar tu? Tu ești tare de piatră. Ai sabie. Bine. Din moșoroi, moghilă. Pentru preaslăvitul nostru stăpân. Pentru osul lui. De câte ori mi-am făcut culpa dreaptă, îmi zic, Doamne, Oana, piciorul meu. Piciorul meu, vrednic ca Oana. Cobor la tine? Or să te înalți la mine. Privește drept în dreptul oților mei. Plângi. De ce? Haide, haide. Vino încoace, bătrâna mea, prieten. Pe creștetul tău să cadă sărutatul voievodului ca ploaia peste holdele verde.
Destul ați lucrat. Seamănă cu Maria ta, ca două picături de apă. Una care pică acum și alta care a picat odinioară. Abul, risipi. Pe una o văd, pe cealaltă. Iar nu-mi zâmbiși când încălecai pe Voitiș. Nu, Maria ta. A? Rămâi. Îngrijești de Moldova, îngrijind de sănătatea ta. Iarnă, frig. Să înceapă primăvară. Iarna e aici și niciodată primăvara nu va mai sosi. Iarna călăriții moldoveni străbat codrii, se amestecă cu viforul și cad asupra cetăților și turnurile lor se năruie. Viforul are ochi? Și pe când ai noștri deschid pârtii prin nămeți, leșii se cocoloșesc la Haliciu, la Liov, care pe unde apucă. Maria ta! Doamnele, nu sunt femei. Femei sunt destule. Da, Maria ta. Așa da. Maria, râsul tău. Teanco, nu-mi strica socoterile. Mai târziu, oi fi ori noi mai fi. Ce zici? Maria ta, părcălabi. Lasă, Maria, lasă. Bogdan, de-ndată ce sosești. O să-l înștiințez, Maria ta. De 20 de ani, turcii s-au înstăpânit la miază zi. Încă regii creștini nu și-au ținut în voielile avute cu noi. Atins la miază zi, poporul ăsta trebuie să se ridice la miază noapte. Sunt vreo 6 ani. Ioan Albert năvălește în Moldova. Îl izbesc la Cosmin, în Dumbrava Roșie. Și îl duc învins, bolnav, umilit, până aproape de Liov. Doborâi trufia Iaghelonului. Primesc judecata craiului Ungariei, al lui Vladislav, frățiune său. Să aleagă el hotarele și să ne facă la amândoi lege. Și la ziua pusă, împuterniciții nu vin. Și tocmai acum sosesc de șproaste de la pârcălabul Grumază. Da, dinspre miază noapte. Apoi nu, Ștefan n-a murit încă. O să se adune țara moghilă. Numai cu un gând, cu unul singur, numai cu o voință, cu una singură. Nu striga. Nu. Chiotul e pentru luptă. Aprinde închipuirea. Omul pare mai mare, oamenii par mai mulți, sporește crezul. Dă,
biruință. Aici suntem numai noi doi, Modil. Da, da, numai noi doi. Ce-ți spune cugetul, nu închipuire. Să tăcem. Mulțumesc, Doamne. Bine ați venit, boierul dumneavoastră. Să trăiești, Maria. Cu toții. A, și moș Roman. Gata, veniți, e nuntă. Pe frunte semn, la ceapă semn, umărul drept mai jos, mâna stângă ca un arc, deștele zdrobite, abia te mai ții. Ce mai vrei, bătrâne? N-ai văzut destul? Nu mi-e dat să vreau, au să nu vreau. Voința mării tale, voința țării, de vrea pace. Pace. De vrea război, război. Dacă n-aș fi venit, n-aș fi vrut ce vrea măria ta. Și asta nu pot. Cum stau hotarele, Percalabe? Că după cum închideți ochii, așa doarme și țara. Eu lăsai pe... Pe negrilă. Da, în cetate. De jur împrejur, niciun semn de ropot, senin cât bate ochiul. Și apoi l-am lăsat pe Ivanco. Pe Părgălapul Ivanco. De trei ori a citit cartea mării tale. Tot îi se părea că îl chem pe el. Prin părțile noastre ne întărim mereu. Și? Bună pace. Romașcanii ce ară și seamănă toamna, seceră și trăieră vara. Se îmbogățesc, dar nu se dau leni. Din Crăciun avești bune. Nimic de lungul Milcovului. Așa-mi scrise starostea Buhor. În sala de jos, tihnă. Negoțul se petrece fără cârcotă. Dincolo de râuri, că de prin partea locului viu, numai doi subași cu roatele de turci cât să păzească cetățile. Ungurii mai mult ar asculta de cuvântul mării tale ca de cuvântul craiului lor. Și pârcălabi din Cicei și din cetatea de Baltă. Ca la ei acasă în mijlocul Ardelenilor. Da. Pace... De jur împrejurul țării, ca și în lăuntrul ei. Se mișcă și stă cum până la odihna țării. Dar a venit chiar rândul. Gata, Luca! Gata, Maria ta. Maria sa Bogdan. Să trăiești, Maria ta! Trăiești, Maria ta! Cu toții! Cu toții!
Maria sa Vodă Bogdan, de pe drumuri, însemnat în bătălie înainte de a domni singur. Nu vorbi astfel, doamne. Firește că singur. Așa se cuvine unui fecior de domn moldovean. Ești mai răsărit ca mine. Cinste ajungă pe Maria ta. Tu! Să mă întreci! Maria ta. Ce, Vârcălabe? Ce zici tu? Cardinalul. Așa și așa. Numai așa să fie. Căleșii se trag la judecată la căpetenia Haliciului. Moldovenii se supun legilor țării noastre. Unii plătesc. Alții zic că să plătească direct cardinalului. Dar vămile? Alea-s vămile văzducului. Cardinal. Iaghelon. Bolnav. Fufaș. Ce nu e, din câte n-ar trebui să fie, și nimic din câte ar trebui să fie. Postelnice Toader, ce știri de pe unde ai umblat? Ai adus? Adus, Maria ta. Om iscusit și cu știință. Ai vorbit cu dogele? Te-a blagoslovit Sfântul de la Roma? Veneția ca și cum ai visa. Noul doge se logodea cu marea. Frumoasă mireasă, bună de strânsă în brațe. Arunca inelul în valuri. Și numele tău cinstit și lăudat. Știu! Dar banii? Ce e cu banii aceia? Cam de mult îi așteptăm. Negustori, Mughila. Nu ne-au dat nici la baia, nici la podul înalt, nici la războieni, dovedind lumii că nu sunt omul lui Mateiaș. Acum la... Negustori au dreptate. Și la Roma? La Roma... Blagoslovenile urmașului sunt petumie! Sabia lui Hristos. Doamne, iartă-mă. Și cum îl cheamă pe doftul? Eronimo Dacesena. După nume... Trebuie să poartă o barbă cât toate zilele. O, nu. Plete lungi și barba scurtă. Acum la ale noastre. Boier? Boier, știți că Alexandru al Poloniei iar a cerut zi. Zi peste zi, lege peste lege, că n-ar fi fost față. Iar să ne judece frățenii sau Vladislav. La 2 noiembrie. La 2 noiembrie. Degeaba s-a pus zi. Iacov de Bucerci, omul cardinalului, n-are să... Ca și omul lui Ioan Albert. Noi să așteptăm cu 5.000 de oaste aleasă. Toți călări. Sosește? Bine. Nu? O plimbare strânează noapte. Și apoi se va ști cine e Pârcălab acolo și cine nu e. Cui se cuvine adunarea vămilor și cui nu. Da, Maria ta. Da, Maria ta. Da. Da, Maria ta. Maria ta, nu? Am socotit. Ce-ai socotit? Am socotit că... Că? Că... Cu boala Măriei tale... Ha! Boier, cine e mai bolnav din noi amândoi? La picior o leacă Maria ta. Aci să se îngrijească văruulea. Nu uiți că am tăiat pe din două moșiile gădinți. Storpul și matravilele după dreptate. Jumătate ție și jumătate răzeșilor. Și te-am făcut paharnic. Și ți-am dat viața mea pe mâna ta. Tu, Dragan,
Și stavă? Nu străi! Țineați ochii în pământ, știind că mie nu-mi plac oamenii care se uită în jos. Vă înțeles, jos? Sus! Așa. Sus, sus. Așa. Hai. Sus. Sus, sus, sus. Așa. Pe sus e luna, stelele, soarele și cerul. De sus ne vine harul. De sus cearta. Și sus e mântuirea și iertarea păcatelor noastre. Ai aprins focurile, arbore? De trei nopți ard. Rarăș! Da, Maria ta! Ia vezi! Abia se văd! Cheia, Elisaura, din Ciritei, de pretutindeni. Săraci, săracii mei și ai voștri, săraci și voi și eu. Ce bogată e Moldova! Văzut? Văzut? Nu mai e Ștefan. Dar cine e? Umbra marelui Ștefan. Niște nouri albi ce se târie pe pământ. Da. Ca niște turme de berbeci. Da, da! Parcă-i văz, dar nu-i auz. Parcă auz ceva, dar nu-i văz. Nu-i văz, nu-i auz, dar îi simt. Apreși rechi, așa vin șuvoaile în Suceava, la chemarea voievodului lor. Mai sunteți să nu mai sece izvorul vostru! Thank you.
semn de viață. Ce-a putut să-i se întâmple? Dar ce n-a putut? Bolnav, abia se sculă din pat și porni cu iarna în cap. O, Doamne, frumoasa mea doamnă. Până acum o lună dădea vești peste vești. Bine, sănătos, zdravă. Așează țara, așează hotarele. Va sosi biruitor ca întotdeauna. Îmi creștea inima. Și de 30 de zile nimic. Frumoasa mea doamnă. S-a dus frumusețea. Uite-te la părul meu. S-a lățit șuvița albă de două degete de când. Nici o veste. Gânduri. Să-l văz pe viteazul. Să-i fac patul, să-l culc. Adorm, Maria ta. N-a fost nimic. Ce somn ușor în grijile grele. Uitasem pe Bogdan, pe urmele tată său calcă. Ce păcat că și-a pierdut un ochi. Eu am doi. La ce-mi slujește? Și cu unul v-aș vedea pe lângă mine. Am două picioare zdravene. La ce-mi slujesc? Dacă v-ar putea fi de ajutor. Și întinerii. Ție-i domnul pe domnii noștri. Hei, țugule! Porungă, doamnă. Sabia cu care te-am încins. Da, Mariata. De ce n-o mai porți? Ele știu. Să spui Irina. Șonti, Mariata. Zice că aș fi zis eu că de ce nici la 14 ani aproape împliniți nu s-a dus la război cu tatso moșoroi. Asta, moghilă! Ai zis? Ați zis? Ai râs? Ați râs? Și știau bine că am dat în genunchi la Maria sa Bogdan și la tătuca. Și ei au râs, dar nu ca dumneavoastră, cu moșoroi, cu vătrar, cu potcă și câte și mai câte, că am zis, saracan de mine, n-o mai por și n-o mai por. Altă dată să mi le spui mie. Ia că le spui. Mă, băietane, pune sabia, va sosi și ceasul tău. Și s-o porți? Până când țara va avea nevoie de ea. Sugulea, să dai ajutor dochii. A fiert grâul cu lapte? L-aduc acuș. Sugulea! Sugulea! Împierițatul! Moșoroiul!
Oana. Oana, ce robotești? De până Maria ta să fie gata până o veni. Ce-mi săguse întâi, Maria ta? Helinga. Bun, Maria ta. Grâu spălat în 10 ape. Uscat, frecat, dezghiocat, puțin de cămieră și scorțișoară. Talge-ne, băierțugulea! Treacă-te-le! Cel cu aura tale. În rău. Mă gândi la Ștefan. La piciorul lui. La bătrâneța lui. Moghile, ce e bine? Bine, sărutăm mâna, bine. Ce păcate le suflu așa. Spun de grabă. Spui îndată, Acușica, cât ai bea o oca de vin și aici. V-a trimis înainte să vă spui, calul mi-a șchiopat ca aș fi fost de mult. Mai iute, Moghile. Nu e nici biruit, nici rănit. Cum e? Biruitor și cu rana veche, ceva mai înrăită ca în trecut. Dar ceva mai potolită ca acum 7 zile. Bogdan, slava Domnului. Mățugulea, taiche! Acu pe șart, Maria ta! Da, mătură tot înaintea lui. Și tot să-i jurară credința. Să fi văzut, doamnă, pe-i craiului Alexandru. În eternitate, fidelitas noset descendentes nobis. Să muie gerul, să topiră zăpezile, să umflară apele. El porunci să stăm pe loc. Se retrase rapele, să mergem mai departe până sub cetate. Acolo se deschide o vale lărguță. Întâi sta Luca Arbore peste 1000 de călăreți. Mai departe el cu altă 1000 și în fund Bogdan cu 3000 pitulat într-un zăvoi care închide valea dinspre răsărit. Caii noștri odihniți și iuți. Ne pomenirăm cu 4 inși cu un ștergar alb în vârful suliței. Luca Arbore le deschise drum până la el. Aci descălecară, scoaseră căciulile încondurate, îi sărutară mânele și dădură o carte ca din partea înalt preasfinției sale cardinalului. Și-l văzură pe domn ca pământul, că pământul nu l-ar fi încăput. Atât le zise, încălecați și aici! Până să se oprească leșii în fierbântasca de biruință, s-aruncară valurile lui Bogdan și izbiră. Luca Arbore ia pe la spate și din coastei fulgerai domnului. Și apoi? Prinși din toate părțile, azvârliră armele jos. Și curse sânge până la țurloaiele cailor. Dintre-i noștri, puțin picară de mari suflete, ca la 200, aci închiseră ochii postelnic cu șteful și pârcălabul hrăman, că le spusese milostivul, stați moșilor acasă, că nu-i de voi. Ei, ași. Apoi intrarăm în cetate cu vreo 3000 de prinși. Acele dă drumul și le zise: spuneți cardinalului să aibă pe suflet sufletele morților. Apoi, înapoiindu-le cartele, zise: asta s-o scrie popilor, iar nu domnilor. Și nu domnului. Apoi porunci să îi se care piatră și cioplirăm cu toții vreo 2 săptămâni bourii Moldovei. Și eu cioplii, Maria ta, că domnul văzându-mă nu-și putu ține râsul și zise: meștere Moghilă, capul bourului tău cum e coada lui Voide și al meu, mai grea dalta ca sabia, Moghilă. Apoi făcurăm mușuroaie și pietruirăm hotarele țării cu bourii noștri adânci de un stânjen, ducând răuablă din apa râurilor până în muntele cel mare ce sta ca șira spinării la pusul Moldovei. În sus al lor, în jos de sub pădurea de fage al nostru. Și după ce rândui țara, lăsă pârcăla pe Hrincovici și Vameș pe Chiracula.
Și ne înșiruirăm călări și pornirăm înapoi cu voivozii noștri înainte. Într-o zi, duminica rusaliilor, sta soarele să scapete, ajunseră pe o cărăruie de piatră. O ploiță caldă spălase fâșia de drum. Voitiș, într-un ceas rău, alunecă pe picioarele de dindărăt. Domnul îi puse pinteni, calul sări și căzu, apucându-i piciorul subțial. Ce curană! Da, în stânga prăpastie, în dreapta piept de munte. Voitiș tremura tot. Când l-am scos, sângele pătrunsese prin legături. L-am dus pe brațe. El atât a zis: unde e ața mai subțire, acolo se rupe. Doctorul Cesenace, până a doua zi piciorul se făcuse butuc, bolii, aiurii, ierte-mă Dumnezeu, se făcu mai bine și de 7 zile pe drum. Doamna. Vreau să-l văd. Mai bine oamnă decât să nu-l văd.